Vizitatorul, spectatorul este invitat să descopere mai degrabă un fel de laborator al artistului și, în plus, în afară de fotografie, de data aceasta, fotografia este însoțită de alte categorii. În primul rând, desene. E prima dată când Chirai a acceptat să expună caiete de schițe făcute din perioada liceului până relativ recent. Apoi, o altă dimensiune foarte importantă este cea a artei poștale sau mail art, ca să folosim termenul cunoscut de toată lumea. Nu era, cum să zic, nu era interzis oficial prin lege, adică nu era ceva interzis, însă era ceva ce părea subversiv, așa. Și asta explică și titlul expoziției, Uși închise și plicuri deschise, ceea ce înseamnă că ușile, practic, erau greu de deschis, în sensul că era greu să călătorești, să cunoști alte spații, altă lume. Plicurile puteau fi deschise de organele de securitate, ceea ce, de altfel, este documentat în această expoziție în capitolul dedicat mail artului. Cred că provocarea a fost decupajul care s-a făcut din activitatea artistică a lui Chirai, care subîntinde un sfert de secol, de la debutul său, la mijlocul anilor 70, până către anii 2000. O secțiune prin activitatea mea artistică din primii 25 de ani, în partea asta centrală, cu diverse experimente fotografice, performative, care la rândul lor sunt înregistrate fotografic, deci un fel de sondare a limitelor fotografiei, dar și a unor reprezentări ale corpului prin fotografie. Altă secțiune este una constructivistă. Altă secțiune este o parte în special din anii 90, care are un caracter mai mult documentar, artistic, și mai e și o a patra parte, care este în spate și care e activitatea de mail artist. Una dintre surprizele frumoase ale expoziției este cantitatea mare de diapozitive care poate fi observată în două maniere, prin cea clasică de proiecție, dar și prin diapozitivul care poate fi văzut ca atare în dimensiunea lui aproape minusculă pe Lightbox. Miza de semnificație a expoziției este statutul artistului în perioada comunistă, în ultimul deceniu, în anii 80. Regimul nu vroia în perioada aia să facă eroi sau să facă dizidenți, așa, adică era mai mult un fel de obstrucționare tacită. Poate că un ultim aspect pe care l-aș menționa a fost felul în care am organizat mail artul, pentru că aici Yoji Chirai nu este neapărat autorul, este mai degrabă receptorul, este artistul care făcea parte din această rețea și ceea ce se găsește în colecția lui, foarte mare de altfel și foarte bine organizată ca o arhivă, este marea cantitate de artă poștală pe care a primit-o din toată lumea.